Acum 5 ani mi-am cheltuit toți banii pe un container cu scutece. Sunt Ana Voicu, fondatoarea Zuluf, singura marcă de scutece sustenabile românească. Timp de 6 ani am ajutat la punerea pe piață a mii de paleți de scutece pentru cel mai mare brand din lume. Până când am simțit că sunt parte din problemă. Umpleam lumea de plastic și m-am hotărât că trebuie să găsesc o altă cale. După câțiva ani de lucru în FMCG și o experiență solidă în categoria de scutece, am început să caut soluții pentru un produs care să fie ușor de folosit și eficient, dar în același timp blând cu mediul și cu pielea sensibilă a bebelușului. A fost o provocare, pentru că atunci când vine vorba de copii, nu e suficient să fii eco. Trebuie să fii sigur și performant. Aveam nevoie de un produs care să facă bine tot ce face un scutec de plastic, dar să fie cu mult mai blând cu mediul. A durat mai mult de un an să studiez tehnologiile, să-l proiectez și să găsesc o fabrică care să-l producă întocmai. În 2019 am lansat prima marcă românească de scutece sustenabile de unică folosință. Scutecele Zuluf sunt din fibră de bambus naturală, biodegradabilă, cu interior super absorbant și performant, similar cu al scutecelor premium din piață. L-am testat în Germania la Institutul Dermatest, unde a primit calificativul excelent pentru piele sensibilă și atopică și este preferatul câtorva mii de mame din România. Tu l-ai încercat? Dacă nu, intră pe zuluf.ro și ia-ți pachetul de test.